Este alertă în capitală. Un bagaj suspect a fost găsit într-un parc din sectorul 6. Polițiști și pirotehniști au fost trimiși de urgență. Maria Bourceanu ne oferă acum mai multe informații. Maria, bună seara! Despre ce este vorba? Bun găsit, Andreea. În urmă, cu scurt timp, un apel la 112 a sesizat prezența unei valize suspecte pe o stradă din cartierul Drumul Taberei. La fața locului s-au deplasat atât echipe pirotehnice, cât și polițiști, dar și personal din cadrul Serviciului Român de Informații. 4 blocuri au fost evacuate, oamenii nu au mai avut voie să stea în acel perimetru care a fost sigilat de polițiști, iar în urma verificărilor, în urmă cu scurt timp, s-a aflat faptul că valiza suspectă era de fapt goală. Polițiștii fac acum cercetări pentru a vedea în ce fel s-au întâmplat toate aceste lucruri și cine a pus acea valiză acolo, pentru că asta poate fi și o glumă proastă.